Vă salut, prieten, bine v-am regăsit. Mulțumesc celor care îmi scrieți mesaje și idioților care scriu și ei mesaje, dar din lipsă de plictiseală, de creier, de materie cenușie și nu mai știu din care alte motive, dar o să le răspund și ăstora mai pe final, așa că au prioritate oamenii care ascultă, văd, au ceva în cap, nu fel și fel de ratangii ai sorții care își dau și ei cu părerea, dar trebuie să le mai răspundem și ăstora că sunt pe cale de înmulțire, așa cred că mămicile lor se împerechează des și atunci ies fel și fel de specimene de-astea. Am comentat puțin despre Rusu, noul transfer al FCSB-ului, Miculescu, de asemenea jucător nou venit. O să revenim pe final când le răspund la dobitoci, la cei doi. Mă bucură decizia care o ia Bălgrădean, portarul CFR-ului, dacă este într-adevăr așa cum scrie în ziar. Și anume că a notificat clubul să-i plătească salariile restante. Am înțeles că e vorba despre 3 salarii restante plus prime de joc și de obiectiv de anul trecut. Și bine faci. Asta probabil și datorită zvonurilor care sunt din ce în ce mai dese, că echipa din Cluj ar dori să intre iar în insolvență și în eventualitatea asta jucătorii vor păți cum au mai pățit odată și tot la CFR Cluj. Și cred că cazul cel mai discutat așa a fost Maftei, care avea de luat vreo 100 și ceva de mii de euro și a luat vreo 5.000, dacă i-a luat și pe ea. Pentru că în România se poate. Pentru că în România ăia tot promit, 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 nu plătesc, jucătorul e obligat să joace, că zic toți măscăricii. Păi ce, domne, n-are contract? Păi are, bă, contract, dar n-are ce să mănânce. La propriu sau la figurat. Și chiar dacă ar avea ce să mănânce și chiar dacă ar sta pe saci de bani, trebuie plătită orice activitate, orice muncă depusă, orice activitate care implică o recompensă financiară și ai un contract semnat, trebuie respectat. Dar fel și fel de dobitoși de ăștia, de oligofreni de ăștia, că nu-i mai suport pe ăștia care scriu și își dau cu părerea, că da ce bă, și așa el le dă prea mulți bani. Lasă bă, ce de n-au bani? Păi și dacă au bani, voi de ce n-aveți bani? Sau voi dacă ați lucra la Balamuc să vă pieptene și nu v-ar plăti 2, 3, 5, 7 luni, cum ați reacționa? Ați renunța la bani și v-aș, bine, la dobitoși cum păreți că sunteți așa, probabil că ați merge în continuare la servici și le-a zice, a, nu-i nimic, lăsați, nu ne plătiți, noi mâncăm aer, dormim în gară, venim pe jos la servici că nu mai avem bani de motorină, dăm mâncat, nu mai mâncăm că e cald afară și nu ne e foame, nevestele le-am trimis să câștige ele bani în Turcia și e bine așa. Nu e bine așa pentru că trebuie să fii plătit. Indiferent dacă ești prost, dacă ești bun, dacă ești deștept, frumos, urât sau nu mai știu cum. Trebuie să fii plătit pentru că ai contract. Și având contract, trebuie să te plătească. Indiferent cât bani de mulți ai în cont, cât de puțin ai de primit, ce randament ai dat și cum l-ai dat și așa mai departe, N discuții. Trebuie să-ți iei banii. Și Bălgrădean, în afară că de faptul că cei de acolo s-au comportat urât cu el, după părerea mea, apărând meci de meci, bine, Petrescu cred că nu-l suportă pe Bălgrădean și încă nu de anul trecut, cu mult înainte, că am văzut și anul trecut că a încercat să facă tot
tot ce a putut ca să-l scoată din echipă. Cu regula, fără regulă, că portarul ăla era să le mănânce campionatul și când l-a scos pe ăla din poartă, a găsit fel și fel de soluții, chiar ăla, portarul devenit între timp titular, apărând cu o fisură la un dege, doar să nu-l bage pe Bălgrădean. Așa că vine campionatul ăsta, apără cu Rapid, penalti, în ultimul minut, mai apără un penalti și ăia de când au început pregătirile, anul ăsta, competițional, avem nevoie de portar, negociem cu Niță, negociem cu Silviu Lung, negociem până la urmă aduce un portar de prin Italia sau nu știu de pe unde, care o cam comite la meciul cu Mioveni, da? Două șuturi, două goluri. Și nici nu vine ăla bine și Bălgrădean e scos din poartă. Păi foarte bine a făcut Bălgrădean, că a făcut notificarea, a notificat clubul, pentru că trebuie să-și primească banii. Banii care au fost câștigați corect în baza unui contract acceptat de către părți. Și trebuie să-și plătească banii. Referitor la strategia asta hoților din fotbal, că asta sunt ăștia care fac, asta sunt hoți, că îți fură munca și le permite regulamentul. Păi nu, mă, dacă ești în insolvență, nu ar trebui să n-ai dreptul să joci în cupele europene, ar trebui să fii retrogradat la divizia B. Iar cei de la divizia B care au probleme financiare și sunt în insolvență, nu ar trebui să aibă dreptul să promoveze. Și vezi exemplul Hermannstadt, care promovează cu zero bani, iau banii de la televiziune și primele două rate sunt duse și din iarnă încolo s-ar putea să fie Clinceni și Mediaș 2. Deci o competiție de rahat. N-ar trebui să fie asta. În regulamentul nu ar trebui să li se permită. Dar e România, merge așa, pe prietenii, pe las că-s proști, las că jucătorii își fac memoriu și mai joacă 5-7 luni până să termină campionatul, că ăia din comisie sunt prieteni cu președinții și cu patronii. Ăsta de la Cluj acum zice patronul că, bine, pe surse, că încă are probleme de sănătate, însănătoșire grabnică, că e în discuții cu niște investitori. Deci ceva adevăr este și aș vrea să facă toți jucătorii de la Cluj. Să-și depună memorii, să le dea bani. Să le dea bani, că dacă înainte să declare insolvența ești prins acolo cu datoriile, nu mai merge șmecheria aia că îți dă 3%, 2%, 5% planul de reorganizare, trebuie să-ți dea toți banii. Și atunci, ca să-ți dea toți banii, trebuie să faci toate demersurile astea. Dacă faci demersurile astea după ce s-a intrat în insolvență, la revedere. Îți iei sau nu îți iei nimic. Sau îți iei 3%, 5% în funcție de ce se întâmplă pe acolo. Așa că, jos pălăria pentru Bălgrădean, bravo lui. Cred că dacă continua să apere și nu aducea un alt portar și nu-l scotea atât de repede din poartă, aștepta Petrescu o etapă, două să greșească, cred că nu era nici Bălgrădean atât de vehement sau de pornit. Dar eu zic că pe bună dreptate și până la urmă treaba asta cu banii e și problema fotbaliștilor, pentru că acceptă la nesfârșit. Îi auzeam și pe aia, l-auzeam și pe Dani Coman ieri și pe jucătorii, fotbaliștii de la Hermannstadt, domne, că nu suntem plătiți din aprilie. Păi și ce așteptați, mă? Bă, ce așteptați? Aprilie, mai, iunie, iulie. Sunt 4 luni. Bă, în astea 4 luni echipa a promovat. Bă, ce așteptați? Să ce? Că e clar că e groasă treaba.
Că de-aia spun, sindicatul ăla cu Hulubei și cu eu, o glumă proastă, o labă tristă, doar așa de fațadă, și ăla a început să fie vocal și aia după ce s-a certat cu Burleanu și nu-l mai lua prin deplasări, prin Liechtenstein și prin insule Feroe ca să își ia diurnă. Băi, impresarii, că tot văd că toți impresarii ăștia vocali, pricepuți, șmecheri, bă, toți ăștia vor bani de la fotbaliști, bani, bani, bani. Păi da, mă, da, dacă fotbalistul nu ia bani, că nu-l plătește clubul, voi ce o să luați? O să luați hands. Și atunci de ce nu învață, ce așteaptă să treacă câte jumătate de an? Faceți, bă, notificări la club. Dom'le, în 15 zile trebuie să-mi dați banii, dacă nu merg mai departe, fac memoriu. Faceți memoriu, că ăla poți să-l amâni. Memoriu, dacă te înțelegi cu el, îl retragi. Dom'le, gata, am retras memoriu, nu mai face obiectul. Ne-am înțeles, mi-au dat banii oamenii, gata. Sau renunț, de ce așa vreau eu? Nu poate să te oblige nimeni să mergi mai departe cu memoriu. Dar la noi nu, impresarii, merge așa. Păi nu merge așa. Și uite de ce nu merge așa, că să ajunge în situația asta. Referitor la transferurile făcute de FCSB, aceiași dobitoși care, știți, la un moment dat am vorbit într-o seară după un meci din pat. Eram pe colțar. Dom'le, ce lipsă de respect! Dom'le, nu se poate! Ăștia, fătălăi ăștia, îmi scriu acum că ce important, bă, prostule, bă, ce vorbești tu, bă, ce importanță are că a fost ăla în pantaloni scurți. Păi ce, Becali n-a fost odată în șlapi? L-ați văzut voi pe Becali în șlapi vreodată la televizor? Că eu nu l-am văzut. Da, na, ăștia sunt ăștia de profesie, fătălăi nemulțumiți în viață, mâniști, care, indiferent ce, la ce să și scriu, dacă mai continui așa, păi ce, bă, tu ai zis de Dana Budeanu și de... Că mai continui așa, eu nu mă mai uit. Marș, mă, și nu te mai uita. Te obligă cineva să te uiți. Nu te mai uita, ce? Dacă nu te mai uiți, tu ce? Tot să mai uită. 1, 2, 3 oameni care... sau cărora le place ceea ce ascultă și aia e. Vorbesc pentru aia. 2, 3, 5... Ție, dacă nu-ți place, marși, mă, du-te unde-ți place. Și mă anunți, domne, dacă mai continui, continui cum vreau eu, mă. Continui pe camera mea, pe timpul meu, pe lumina mea, pe... Ce vrei tu? Purtător ilegal de creier. Și atunci, nu vă mai chinuiți, că o scoateți din sărite cu remarcile astea de dobitoci. Dar ce, domne, are importanță dacă a venit îmbrăcat așa, ce înseamnă că nu-i fotbalist? Păi cine a zis, mă, că nu-i fotbalist? E fotbalist, că joacă în prima divizie. Am vorbit despre imaginea fotbalistului respectiv. Sunt și fotbaliști care se îmbracă frumos. Tot timpul. Și în funcție de evenimentul la care part. Că dacă se ducea la antrenament așa sau la vizita medicală, n-avea nimeni nicio, nici așa n-are nimeni nicio treabă cu el, decât că am sesizat aspectul, întâmplarea. Dar nu era locul și momentul să se ducă așa îmbrăcat. Așa că, adică ăștia care scrieți așa, e exact, nu știu, dacă cum te-ai duce la biserică în... slip, nepotrivit, sau te duci la operă în training, nu prea merge cu momentul. Și atunci trebuie să-ți alegi un pic momentul. Aia am spus, nimic mai mult. Mai spune cineva acolo, un domn, zice, domne, da, antrenori în training, păi merge. De ce zic că merge? Normal că îi vedem pe afară și pe la noi. Uite, Mutu, de exemplu, la costum am văzut ultimele 2-3 meciuri. Cu cămașe frumos. Bă,
Depinde de antrenor. Adică pe Dan Petrescu l-ați văzut vreodată la costum? Eu nu cred că l-am văzut. Nu mi-aduc aminte. Sau nu mi-aduc aminte eu, probabil. Poate la Rapid atunci, la început, când era, că ne obliga Giovanni pe toți să ne îmbrăcăm în costume, să ne punem cravată, să ne luase ciocate. Ziceai că suntem încălțați cu condurii, zburători. Ziceai că suntem vrăjitorii din oz. Când ieșeam să vedem gazonul, ne luau ăia la mișto de la echipa adversă. Dar cea care are un impact așa, și Giovanni știa ce vorbește, pentru că fusese prin străinătate și... Adică cred că am fost prima echipă din România, după Revoluție, care... Eram îmbrăcați înainte de meciuri și după meci la costum, cu cravată, cămașe, pantofi. Așa ieșeam, așa plecam de la ProRapid sau așa plecam de la hotel unde stăteam când jucam în deplasare spre stadion. Bă, când ieșeai pe teren, deja și adversarul, mamă, toți erau, ia uite bă, pe ăștia, bă. Na, ești obișnuit să vezi echipa de fotbal, nu fotbaliști în short, în tricou, în training. Apăream parada modei. La antrenori, bă, nu e nepotrivit, bă, ești la meci, ești acolo pe margine, te agiți, depinde de club în primul rând și de fiecare antrenor în parte cum se simte el mai bine. Adică eu nu l-aș, nici pe croitorul nu l-aș vedea în costum cum se aruncă el pe jos, cum gesticulează, cum că îi crapă pantaloni în cur. Dacă s-agit așa de, cum o face el de obicei, e nasol. Și ești mai comod în training. Să dai din mâini, să gesticulezi, să țipi, să... Depinde de fiecare antrenor în parte. Dar nu mi se pare nepotrivit. Nu mi se pare nepotrivit. Că mai vedem și afară. Antrenori care sunt în training, care sunt în tricou, cu semnele clubului și așa mai departe. Adică nu sunt toți la costum sau cu cămașe și cravată sau blugi și... Am mai văzut antrenori prin Germania, de exemplu, am văzut antrenori cu blugi, cu cămașe. Eu mai aduc aminte referitor la alegerea vestimentației. Bă, venise un antrenor de prin Spania, nu mai știu la ce echipă, la Hermannstadt, cred, când era patroana impresar. Făcuse acolo, când a ușuit-o, ea n-a mai zis nimeni nimic, nici prietenii din presă, nici nu, a fost pe silent. Nu mai era nici FISA cel mai șmecher manager, nici ea nu mai era Madonna României și așa mai departe. Bă, a venit un antrenor din Spania, bă, și ăla a venit la mezi, zice, că se duce la club să agățe paparude. Cămașa deschiat-o vreo trei nasuri, să vedea capul pieptului, niște pantaloni strânși pe el așa. Am crezut prima oară că-i da lui Rengle. Îi mai lipseau silicoanele. Uite că-i fac reclamă și lui papagalul ăsta, că după câteva zile la Survivor, după ce s-a terminat, n-a mai zis nimeni nimic de el. A redevenit anonimul născut, care era înainte de competiție. Să mai pupă cu ăla, cu cel mai nou. Pe invers din showbiz, cu ăla de evacua lumea din case pe la Londra. Fostul paznic al fotbaliștilor de la Steaua și tabachiera lui Gigi Becali. Bă, și a venit ăla niște bluși de ăia desenați pe ei, așa, tăiați cu cămașa aia descheiată până la în capul piept. Bă, ziceai că el drăguțel așa, gelat, parfumat, aranjat, bărberit, pieptănat. Cred că era și parfumat, că era îmbrăcat frumușel. Dar era frumușel de discotecă. Că nu mergea la fotbal, de-aia zic că, bă, trebuie să-ți alegi un pic ținuta în funcție de loc, de eveniment, de... Adică, gândiți-vă să-l vedeți pe unul super elegant, cu joben în cap și în frac, antrenor, să bage degetele în gură, să fluiere, să țipe la arbitru, să nu merge nici aia. Adică mai repede te îmbraci în training decât să te îmbraci așa. Așa zic, de-aia am și zis, am... Ca să crape de ciudă ăla cu Dana Budeanu, dă-mi zicea că, domne, e mai mult de fotbal, că eu nu mă mai uit. Păi nu te mai uita, mă, uită-te la Dana Budeanu. Că e important cum îți alegi momentul. Am văzut și tragerea la sorți în cazul în care, dar vom vedea, echipele românești vor ajunge în play-off.
Bă, nu e greu. Hai că sunt adversari normali pentru play-off. Dacă trecem de cu toate echipele sau cu două, cu una, cu trei, cu câte om trece în play-off. Sperietoarele le-am evitat. Echipele puternice, era pe acolo Nice, Fiorentina, erau echipe câteva puternice de evitat. Le-am evitat. E un Hapoel Berșeva, vicecampioana din Israel, care ne poate ieși în cale. Mai au un meci și ăia. Dar, în general, așa nu sunt adversari de temut. Hai că s-ar putea. Dar vom vedea, pentru că ați văzut, jucăm cu echipe de prin Georgia sau de pe nu știu unde naiba și ne dau ea cu terenul în cap, în Andorra ne chinuim. Adică pentru noi nu cred că mai sunt adversari mai slabi decât noi. În cel mai fericit caz suntem la fel ca aia care vom juca, în cel mai fericit. Mai slab nu mai sunt pentru că acum în turul 3 și în play-off nu mai e loc de insulele Feroe, de Bangla Guga din Tombuctu și de nu mai știu care, de ăștia de vai de nici n-am auzit de ei. Și atunci ne mulțumim că suntem aproape ca ei sau un pic mai slabi și avem șanse. Dar vom vedea, să trecem de turul ăsta și pe urmă vedem ce o să se mai întâmple. În rest, așteptăm cu nerăbdare debutul lui Miculescu în meciul de Conference League. Am văzut că deja de la conferință a spus patronul că Rusu va fi titular, că i-a zis Dică, deci semne bune. În rest, rămâneți oameni, fiți sănătoși și nu ăștia cu inteligenții, nu mai scrieți mesaje că mă umpleți de nervi. În rest, prieteni, vă mulțumesc că ați mai pierdut 25 de minute din viață, rămâneți oameni și nu uitați, fiți buni azi, fiți buni mâine, că până la urmă ne va vedea cineva. V-am pupat!